Salut, sunt Silviu și azi vreau să-ți povestesc cum poți în doar 5 minute din fața unui calculator sau chiar a unui telefon mobil să treci la cel mai ieftin furnizor de electricitate din România. Ai nevoie doar de cartea de identitate și una din ultimele facturi de energie electrică de la locația unde vrei să schimbi furnizorul. Și mai important, poți face acest lucru chiar dacă ai încheiat un contract cu un alt furnizor chiar și acum câteva zile. Foarte multă lume are impresia că un contract de furnizare energie electrică se face precum cele de telefonie mobilă, unde îl faci, de exemplu, pe 2 ani, nu te poți porta decât dacă plătești o taxă de reziliere destul de mare, etc., etc. Nu e cazul aici. Pentru furnizarea de energie electrică te poți muta în orice moment la alt furnizor dacă nu ești mulțumit de cel actual. Dar nu trebuie să mă crezi pe mine, poți să citești și singur contractul încheiat cu furnizorul actual. Și o să găsești un pasaj de genul: rezilierea se poate face cu o notificare prealabilă de X zile, 21 de exemplu. Revenind la cel mai ieftin furnizor de electricitate. Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei oferă pe site-ul propriu un comparator de prețuri. O să vă pun un link în descriere. Practic, ai intrat pe site-ul ANRE, e suficient să selectezi doar județul și data de la care se înceapă oferta, de exemplu chiar ziua în care vezi clipul acesta, și apeși pe compară oferte. Și o să obții o listă de furnizori în ordinea crescătoare a prețului oferit pentru energia electrică. Făcând acest lucru pentru București, de exemplu, putem vedea că cel mai ieftin furnizor este Hidroelectrica, 66 de bani kilowattul. În alte județe prețul mai poate varia ușor, dar chiar și așa nu depășește 70 de bani. Oferta este valabilă până la final de martie și prețul este garantat pentru 12 luni. De ce să te muți totuși la Hidroelectrica când deja guvernul a stabilit o plafonare a prețului energiei electrice? E bine, plafonarea aceasta este una condiționată. Dacă vei consuma peste o anumită cantitate de energie lunară, prețul nu mai e plafonat. Plafonarea și ea este pe o perioadă limitată, iar în final, parcă nu m-aș încrede niște facilități acordate de statul român care, să spunem, că nu sunt foarte fiabile și te poți trezi cu surprize. Plus, după ce se va termina perioada de plafonare, prețurile poate nu vor reveni la valorile mari pe care le-am auzit lunile acestea, de genul 1,5 lei, 2, 3 lei jumate și așa mai departe. Dar sub cele oferite de Hidroelectrica acum, este foarte puțin probabil să se întâmple. În plus, Hidroelectrica este chiar producătorul energiei electrice. Practic elimini un intermediar care nu ți aducea nicio plus valoare în realitate, așa că de ce să plătești în plus pentru asta? Acum, revenim la înscriere. Până de curând, procedura de portare la Hidroelectrica era una foarte greoaie. Trebuia să downloadez documente, să le completez, să le scanez, să le trimis pe e-mail și pe urmă așteptai luni întregi până ți se aproba. De luna trecută însă, Hidroelectrica a lansat o platformă online prin care poți face portarea în doar 5 minute. Foarte, foarte simplu. Și poți face portarea și dacă nu ești titularul contractului existent. Dacă ești chiriaș sau moștenitor, de exemplu, poți trece contractul pe numele tău. Tot ce e nevoie este de copia după cartea de identitate a noului titular de contract și o copie după una din ultimele facturi. Și apoi intri pe platforma celor de la Hidroelectrica. O să vă las un link în descriere să puteți intra direct în el. Pe prima pagină bifezi cele trei câmpuri legate de GDPR, selectezi Eu sunt om și apoi apeși pe Continuu. În următoarea pagină urci o poză cu buletinul tău sau un PDF. Odată urcată copia de buletin, platforma are un soft de recunoaștere a textului și preia singură datele din buletin și le completează mai departe pentru tine. Evident, tu trebuie să verifici calitatea recunoașterii și să corectezi eventualele erori și câmpuri rămase eventual necompletate. Selectezi, confirmi corectitudinea datelor și apoi validează. Vei ajunge la adresă și reiei procesul. În final, trebuie să adaugi telefonul mobil, e-mailul și confirmarea e-mail. De asemenea, aici poți selecta unde vrei să ți se trimită contractul, dar și facturile. Pe e-mail sau prin poșta de la adresa de domiciliu. Din păcate, nu se pot alege ambele. Validează, continuă. În următorul pas, selectezi furnizorul actual și debifezi căsuța preselectată dacă vechiul contract nu era pe numele tău, dar vrei să fie pe numele tău. Dacă titularul nu se schimbă, lași bifa selectat. În următoarea pagină trebuie să uploadezi ultima factură de preferat de la locul de consum unde vrei să schimbi furnizorul de energie electrică. Selectezi fișierul cu factura, apeși pe încarc și pe urmă, softul platformei ar trebui să recunoască două elemente importante din factură. Din păcate, la mine, la 4 contracte încheiate până acum, la o singură factură a reușit să-mi găsească aceste date în factură. În rest, a trebuit să le introduc eu manual. Trebuie să introduci podul sau codul pentru punctul de măsurare, cum apare pe unele facturi. De obicei, e un cod care începe cu RO și e urmat de o serie de cifre. Apoi, trebuie introdusă seria de contor.
ar trebui pe factură să fie și ea în apropiere, unul, două rânduri mai jos față de pod. Cele două informații sunt cele mai importante din toată procedura, pentru că ele sunt elementele unice de identificare ale locului de consum căruia vrei să-i schimbi furnizorul. Deci verifică-le de 3 ori că sunt bine introduse. Confirmă corectitudinea datelor și pe urmă trebuie să estimezi niște consumuri lunare. Ele nu îți limitează în vreun fel cantitatea de energie furnizată la prețul acesta mic, ci sunt niște estimări cu rolul de predicție pentru furnizor și care probabil vor fi folosite la facturare între regularizări. În continuare, trebuie să introduci adresa locului de consum, dacă e aceeași cu cea din cartea de identitate, bifezi căsuța corespunzătoare și în final trebuie să menționezi calitatea de titular. Precum se poate vedea, sunt mai multe categorii din care să poți alege. Selectezi și ultima bifă de jos și apeși pe continuu. În următoarea pagină trebuie să semnezi documentele și faci cu degetul pe ecran, dacă ești pe mobil sau cu mouse-ul, dacă ești la calculator, un fel de semnătură de a ta. Pe următoarea pagină confirm toate datele introduse și apeși pe finalizare. Și asta e tot. Sincer, să fiu incredibil de simplu și de puțin birocratic, mai ales pentru un proces al unei întreprinderi de stat. Din câte mi-am dat seama, procesul cred că e oarecum automatizat, pentru că poți primi actele pe e-mail chiar și în câteva minute, inclusiv în weekend, deci nu cred că e cineva care verifică manual documentele. Alte ori însă a durat și vreo 3 ore până le-am primit. Nu știu cât durează prin poștă, nu am selectat opțiunea asta. Și cam asta a fost tot. În 21 de zile urmează să intre în vigoare nou contract. Oferta celor de la Hidroelectrica pare să fie valabilă până la final de martie, în sensul că până pe 30 martie ai putea să... 31 martie, de fapt. Până pe 31 martie poți să-ți închei contractul cu ei și să păstrezi acest cost. Și costul acesta are o valabilitate de 12 luni. Deci contractul este pe 12 luni, tine 12 luni vei avea acest preț de 66 de kW. 66 de bani pe kW. După 12 luni sau chiar mai devreme, putem relua procesul. Intrăm pe site la ANR, vedem care furnizor are cea mai bună ofertă și ne mutăm la el. Citeam chiar de curând că ANR ar vrea iar să introducă o platformă care să permită migrarea între orice furnizor în doar câteva minute. Poate până la expirarea celor 12 luni de Hidroelectrica, platforma va fi deja funcțională. Până atunci însă ne putem bucura de curent cu doar 66 de bani kW. Bun, deci cum vi se pare tot procesul de portare? Chiar sunt curios să aud părerea voastră. Și dacă mai aveți întrebări, vă aștept în comentarii. Dacă nu, până data viitoare, salut!